Thomas și Leon. În Rotterdam, doi prieteni erau încă împreună după ce făcuseră o plimbare în port. Se lăsase seara când au ajuns pe o stradă în dreptul unui magazin cu luminile aprinse. Acolo, în vitrina magazinului, se aflau, printre altele, o carte și un glob. Ei s-au oprit din mersul pe bicicletă și Leon a spus: „Thomas, așteaptă-mă puțin." „Ce s-a întâmplat, Leon?" „Uite, am fost atras de obiectele acestea două din vitrină. Fii atent, vezi pe globul acesta portul?" „Da, îl văd. Globul este la vitrină, chiar cu imaginea portului Rotterdam. Privește, și ce carte este lângă glob." „Ce carte?" „Citește. Este o carte cu fabulosul nostru port. Să știi că chiar este fabulos. Ai văzut cu ochii tăi mai înainte. Mi-ar plăcea să se deschidă cartea și să citim de aici, de afară." Vrei o magie?" „Da, vreau o magie." „N-ai vrea mai bine să venim mâine și să cumpărăm cartea?" „Crezi că e de vânzare?" „Cred că da, sau poate e pusă doar ca să atragă clienți." „Thomas, îmi place să mă plimb seara pe această stradă cu luminile aprinse și cu cerul întunecat. Îmi place cum se așează întunericul cerului peste lumini, sau invers." „Cum invers?" „Sau luminile electrice se aprind când cerul se întunecă." „Sau așa?" „Da," o spus zâmbind deodată. „Hai să facem o tură până la capătul străzii și ne întoarcem să mai admirăm vitrina." „Haide!" Au început să pedaleze până la capătul străzii. O pisică, exersându-și văzul noaptea, a traversat prin fața lui Leon și acesta, pentru a o evita, a trecut rapid, apăsând frâna de mână brusc și a căzut pentru că avea viteză la bicicletă și s-a întins pe jos. Thomas s-a oprit și s-a dus la prietenul său. „Leon, ești bine?" „Aș vrea să spun că sunt bine, dar văd că m-am întins pe jos." „Ai găsit ceva, Leon?" „Cred că am găsit un leu." „Tu însuți ești un leu de la Leon. Haide, îți întind o mână. Ce zici, te prinzi de mâna mea?" „Poți să te ridici?" „Mai întâi trebuie să mă întorc, să nu mai stau întins cu fața pe stradă și să profit de mâinile tale ca să mă ridic." „Leon, ai două mâini ale lui Thomas." Ha, haide, Thomas. Corpul are inteligență și îți va răspunde." L-am întrebat în gândul meu și a zis ca să merg cu Thomas în continuare pe bicicletă. „Deci ești bine." „Aproape bine. Uită-te și tu la palmele mele. Noroc că am avut mănuși." „Noroc? Încheieturile mâinilor sunt bine?" „Sunt bine, Leon." „Tu crezi că pisica este bine?" „Oho, cred că e destul de bine. La ce viteză a avut, cred că a ajuns repede unde și-a dorit." „Așa cred și eu. Vrei să mergem pe lângă bicicletă sau putem să prindem viteză?" „Hai să mergem puțin pe lângă, să-mi dau seama că circulă energia bine prin corp și apoi îți spun." Au mers înapoi în direcția librăriei. „Thomas, vrei să ne așezăm aici pe bancă?" „Da, Leon, ești obosit?" „Nu neapărat că sunt obosit, însă îmi place să stau aici, să simt briza și să mă bucur de întuneric." „Îți place mai mult întunericul sau lumina?" a întrebat Thomas. „Îmi plac ambele. Când e întuneric, îmi place întunericul. Când e lumină, îmi place lumina." „Bun răspuns, nu m-am gândit așa. Îmi place ce mi-ai spus. Acum mergem la librărie să vedem cartea cu imitorul port Rotterdam sau mergem chiar în port?" „Hai să mergem încă o dată în port." Thomas și Leon au mers pentru a doua oară în acea seară în port, pedalând. Acolo s-au așezat într-un loc de unde au contemplat și mai bine întunericul. „Vezi, Thomas, aici este ceva în plus." „Ce anume, Leon?" „Aici este un întuneric dublu." „Ce vrei să spui? Îmi explici?" „Atât cerul cât și marea sunt întunecate." „Da, așa este." „Iată că luna plină este farul cel mai mare din acest port în această seară. Îmi place să stau aici și să mă inspir." „Tu, Leon, te inspiri?" „Sigur, Thomas, mă inspiră întunericul, dar mă asculți tu?" „Și lumina mă inspiră."
acum profit de întunericul care este străpuns de lumina lunii pline. Au stat acolo vreo 2 ore până când Leon a spus: cred că sunt plin de inspirație. Ce vei face cu această inspirație? O voi transforma într-o poveste. Mi-o vei citi și mie? Mâine seară ne vom întâlni aici și îți voi citi povestea lui Leon. Magnific, Leon! Îmi place că am un prieten care are inspirație de povestitor. Și mie îmi place că am inspirație de la Thomas, care mă ridică de pe jos. Au zâmbit și Thomas i-a spus: haide, Leon, hai să te duc acasă. Ia uite, acum prietenul meu mă duce și acasă. Ce frumos e să am un prieten ca tine, Thomas. Ce frumos e să am un prieten ca tine, Leon. Mâine seară îmi vei citi povestea pe care mi-ai promis-o? Da, mâine seară ne întâlnim în turul de noapte și îți voi citi povestea exact în acest loc. Cei 2 prieteni, Thomas și Leon, au plecat împreună spre casele lor. Fiecare își spunea în sinea sa, referitor la ce semeni, aceea vei culege. Îmi ajut și respect prietenul și primesc o recoltă similară de respect și ajutor.